Postman knew it, crashing on the swamp. Postman knew it, crashing on the swamp. Yo, Sam, this shit heat. Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul Forex România. A trecut ceva timp de la ultimul video pe care l-am încărcat pe canal. Îmi cer scuze tuturor. A fost o perioadă destul de încărcată pentru mine personal. Cei care urmăresc canalul de ceva timp știu că sunt în mijlocul construcției unei case. Probleme mari cu muncitorii, probleme cu banii, probleme cu băncile, ca toată lumea. Pe lângă asta, criza cu războiul din Ucraina și alți factori externi au determinat ca numărul meu de trade-uri efective și timpul dedicat creării unui video sau mai multor videouri a fost foarte limitat. Și m-am dedicat sincer altor activități. Îmi cer scuze încă o dată. Cine rămâne să urmărească canalul îmi face plăcere, cine nu îl înțeleg. Oricum n-am de gând să fac nimic la nivel profesional, să încep să postez 10 videouri pe săptămână sau 100 de videouri. N-am nicio, ca să spun așa, nicio intenție de a trăi din asta, pur și simplu postez când vreau și cum vreau și cum pot. Încerc oricum să ajut în micul meu pe cei începători în primul rând și da, sunt într-un trade. Da, cum spuneam, încerc să ajut cum pot pe începători, cu sfaturi care funcționează, cu idei și strategii care sunt testate de mine. Și acest video pe care îl fac în acest moment, și cu acest video vreau să ajut pe cei care și-au pierdut încrederea sau trec prin momente un pic mai grele referitoare la trading. Am avut și aceste momente și încă mai trec câteodată prin ele. Vreau să vă spun că nu o să vă susțină nimeni, trebuie să vă susțineți singuri, să aveți încredere în forțele voastre, să testați în fiecare zi strategii, să vă faceți un trading plan foarte bine pus la punct, să aveți răbdare, să nu aveți așteptări foarte mari în primele luni și în primii ani. Mie mi-a luat aproximativ 3 ani de când am început să studiez acest domeniu până când am început să fiu profitabil în mod constant. Și încă am momente când într-o săptămână probabil pierd mai mult decât ar trebui, trec pe zero, câteodată am săptămâni mai profitabile și da, cam despre asta vreau să vorbesc în acest episod. N-are nicio legătură cu strategiile sau celelalte videouri pe care le-am făcut, dar cred că o să ajute pe cineva acest video, să-l determine să rămână pe calea aceasta, să nu renunțe. Vă garantez că odată ce începeți să înțelegeți cum funcționează această treaba cu trading-ul și cu forex-ul, și vă garantez că vă poate schimba viața în bine, în mult mai bine. Gândiți-vă că puteți să câștigați fără număr, puteți să aveți zile de câteva mii de euro foarte, foarte simplu, mă rog, după ani de muncă și testare, dar vreau să zic că nu este o surpriză să aveți zile de 2000, de 3000, de 5000 în funcție de ce conturi aveți. Zile de 100 de dolari sau de 200 de dolari sunt aproape la ordinea zilei, dar și pierderile, bineînțeles, dacă vă riscați foarte mult, intrați în puncte care nu sunt foarte bune, foarte probabile, aveți toată posibilitatea să pierdeți bani. Deci nu vă gândiți că puteți numai să câștigați foarte mulți bani, că puteți să și pierdeți la fel de bine. Dar eu vreau să vă arăt altceva acum, să vă arăt un cont care l-am început eu acum 5 zile, practic. Nu știu dacă aveți idee despre conturile de tip FTMO, MyForexFound, cei care îți dau practic niște fonduri, trebuie să treci anumite teste timp deci au practic 2 perioade de evaluare. Dacă le treci, poți să obții un cont de 10.000, de 50.000, de 100.000 de dolari pe care să-l gestionezi cu anumite limite, limita zilnică la equity, limita totală pe equity, dar dacă vă mențineți cu acest risk management foarte bun, obțineți un cont foarte mare și puteți să faceți trading cu el.
Ăsta e un cont la FTMO de 10.000 de dolari, început acum 4 zile. Vă arăt datele după el ca să vă dați seama ce poate un trader să facă când știe cât de cât ce are de făcut și când și-a testat în prealabil trading planul, are un risk management foarte bun. Uitați curva de equity, deci cum am crescut în zilele astea. Am deschis pe 1 mai, pe 2 mai primul trade, pe 3 mai al doilea trade, 4, 5, 8, azi e ultimul trade care l-am făcut și am trecut challenge-ul, cum ar veni. Uitați aici, 10.000, 10.074, 10.033. Toate datele referitoare la acest cont le găsiți aici. Este un cont live, nu este fake, nu este nimic. O să vă arăt și contul pe FTMO, să-l vedeți și acolo. A fost updatat acum 47 de minute. Total de trade-uri 31, longurile, adică de câte ori am intrat în poziția long de a cumpăra, 6 din 6 și câștig 100%, n-am avut nicio pierdere din el. Shorturile, adică de câte ori am dat sell, de câte ori am vândut pe el, 24 din 25 și 96% win rate. Pipuri câștigate în total 174, average win, average loss, cel mai prost trade, profit factor 685, standard deviation, mă rog, foarte... Deci nu 1 la 3, 1 la... Pe acest cont am 685 profit factor, nu 1 la 2, 1 la 3, 1 la 685 practic. Uitați trade-urile. Intrare de entry la 100%, entry la 100%, entry la 100% precizie, 100% precizie. Vă arăt că n-am niciun trade pierdut pe acest cont. Singura dată când am pierdut am închis un trade pe 0 și mi-a luat comisionul. De asta arată că n-am 100% și pe shorturi. Deci aici mi arată că n-am 100%, am 96%. De fapt am 100% pentru că l-am închis pe 0 și ceea ce am pierdut este doar comisionul la trade. Haideți să vă arăt și practic acces trade cu intrarea aceasta făcută pe GBP-USD astăzi. Încă merge aici, dar pe FTMO l-am închis pentru că am intrat pe mai multe conturi și am făcut acest trade. Uitați-vă aici, început pe 2 mai, se va termina pe 15. Equity. Aici sunt limitele, consistency, cât de consistent e acest trading. Minimum trading days, deci parametrii pentru a trece acest challenge sunt minimum trading days 5 zile, am trecut, le-am făcut azi a 5-a zi, max loss-ul, deci pierderea maximă e de 500, eu maxim am pierdut 81, dar nu pentru că am închis trade-ul, ci pentru că am intrat cu trade-ul activ, cu equity în minus 81, am ținut trade-ul și am trecut pe pozitiv cu trade-ul respectiv. Uitați aici, pierdere 0,06% din cont. Acei 6,50 dolari de care vă spuneam comisioane. Profitul target era de 500, am făcut 513. Deci am 10.513, average profitul mediu 17 dolari, număr de trade-uri 31, average risk reward 22, profit factor 685 cum scria și acolo, win rate-ul 96,77%. Acestea sunt profiturile pe zi, loturile cu care am intrat. Azi am vrut pur și simplu să termin, de asta am intrat cu mai multe loturi decât intru de obicei. Vreau pur și simplu să termin. Uitați aici cum arată. Buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell, așa. Astea în verde sunt exact cum le-am închis, dacă le-am închis pe pozitiv. Da, le-am închis pe toate pe pozitiv. Și uitați aici singurul 3 care le-am pierdut practic. Atât am vrut să vă arăt, că este foarte posibil să fiți profitabili, să nu vă lăsați descurajați. Eu nu vă spun că acest rezultat pe care l-am avut eu acum nici pentru mine nu este un rezultat tipic, e un rezultat cu totul aparte, dar
Ceea ce vreau să vă arăt este că este posibil. Matematic, este posibil după teste și după ce aveți experiență de 2-3 ani cum am eu, este foarte, foarte posibil să aveți rezultate asemănătoare. Nu spun aceleași rezultate, poate o să aveți rezultate mai bune, deși eu nu cunosc foarte multă lume care are rezultatele astea, dar mă rog. Nu vreau să mă laud și pentru mine e impresionant, sincer, ce văd aici. Aș vrea să fie așa în fiecare lună, în fiecare săptămână, cu fiecare trade în parte aș vrea să am aceste rezultate, dar nu le am nicio, recunosc. Este pentru prima dată când am aceste rezultate și oricum sunt foarte mândru de mine, îmi dă speranță că ceea ce fac bine, că toată munca mea și toate testele pe care le-am făcut zile la rând, luni la rând, stăteam de dimineață până seara și făceam teste pe trading, mă uitam la charturi ca un obsedat, ca un nebun, dar uitați că aduc și rezultate. Sper să vă aducă și vouă, să vă ajute acest video, să vă înscrieți canalului dacă nu v-ați înscris. Vă promit că o să încep și cu strategii un pic mai în detaliu. O să vă încerc să fac videouri un pic mai des, un pic mai multe. Să vă înscrieți, să dați un like, un comentariu, să-mi spuneți ce videouri vreți să vedeți pe acest canal, să pot să am câteva subiecte despre care să vorbesc. Vă salut, spor la trading și numai bine. Vă salut! Man, you went crazy on this one. Yo, Sam, this shit heat.